Seara, oameni buni, am revenit cu un nou glob de la bunica Alinei. Uitați-o, oameni buni, pe sora Camelia. Dumnezeu să o binecuvintească și pe toată lumea care ne vede. Domnul să vă binecuvintească, fraților, surorilor. Uitați-o pe Fluturica Nora, pe mândra Cuscra, la un grătar. Pregătește grătarul carnea de oaie, oameni buni, care v-am arătat-o mai înainte, oameni buni. A venit mândra de la Străhaia, Da. Unașa de la Străhaia. Hai, bună prieteni, bună oameni buni, uitați-vă, am venit iar cu alea la... Tini, Dacă suntem neamuri, la toți suntem neamuri, oameni buni. Uitați-vă, oameni buni, am făcut zărie. Ce pregătește zărie. așa e frumos. Am luat o oaie mare, Foarte grasă, oaie din aia. grasă. Da, Ce să facem, prieteni? da. Mâncăm. Mâncăm că Așa trebuie că e Sfântul Ilie. vine sfârșitul. Și așa mâncăm. Ce zici, mândră? Mergi la piață mâine, da? Da, trebuie să mergem, că de aia stăm așa, trebuie să muncim. Alergăm, mă. Corect. Uitați-l și pe Coco, pe Cocozor. Coco, ce faci? Salutare, prieteni. Uite aici, cu nașul la un grătărescu. Luarăm o oaie mare și ne pregătim că vine Cuscra mândra la noi. Ion, Și pe zărie. Ce pe zărie acolo? Ce e acolo? Un cană. Ce vine el? am luat o mobilă. Uite, arată mobila care o dau la Cruscu la Mihai. Ăsta. Nu, că Grumește, zărie, grumește. Auzi, vrea noră sora Camelia. Arată. Sora Camelia. Uitați-vă, fraților. Dacă nu ia Mihai, nașul o dau la Ion. Două. Ăsta era mai de după. La ce mașină pe aia? Aline, dar n-ai pus, babă, camera pe mine. Salută și tu aici prietenii de pe canalul nostru. salut, prieteni. Adică pe drumul ăsta. Uite acolo. Magdalena, Ce, Soardean? Cortina îngrăpă. La revedere, dragi prieteni. Bună seara, oameni buni. Am revenit cu un nou glob, dragi prieteni. I-am drumit camera. Bună seara, oameni buni. Am revenit cu un nou glob. Vine nașa pe la noi. Vă facem o surpriză, oameni buni. Uitați-o pe sora Camelia. Pe canalul ei de YouTube. Ce faceți, prieteni? V-a fost dor de mine, a? Mie mi-este dor de voi, prieteni. Ce faceți, prieteni? Uite aici, la un grătar. Am venit până la... Da, uite, a Verișoara venit la și Vandana, nașul. Că uite, a făcut grătarul. Le-a arătat Vandana la prietenii tăi Nu, grătarul. acum le arăt la prietenii mei de pe canalul de YouTube. Salutăm prietenii lui mama Vandana, a venit așa pe la noi și a făcut o surpriză. Așa, fetelor, faceți pregătire frumoasă. Dar ce pregătiți, fetelor, acolo? Un grătărel mici, carne de porc, costiță, șuncă, aici, un pui, percuție, avem banană. Uitați-vă, oameni buni, ce fac fetele aici la grătar. Oameni buni. Zăriei,
Salută și tu aici Salut pe... băieți, uite a venit nașul, nașa pe la noi, mâncăm, bem, Uite-l pe nașul pe Mihai. avem o lucrare de făcut. Uitați-vă, oameni buni, ce-am pregătit, Care oameni vine nașa, buni. nașul pe la noi. Pe lângă Polanțo, dragi Oh. prieteni, Ce pregătește Zău. da, uite, ta aici lui nașul. Prieteni, uitați ce-a luat Ce-a nepotul primit meu. De la nașa copilul mea meu, cadou. Coco. Uitați ce și-a luat. Merită aceea că stă la Recaș. Da, după muncă și răsplată, prieteni. Da, bravo. Da, prieteni, vă așteptăm Să-l să-l faci verificăm la Amanet. Nașule, ce zici, nașule? Uite, ne-a invitat Zării aici la ea. Da, da. Că a făcut grătar, uite ce grătar, e Dumnezeu frumos să-i aceea. E nașule. Vandana, ia să le arăt la prietenii mei ce mănâncă, ce mâncăm noi aceea. Uitați-vă, prieteni, ce credeți că a făcut Vandana? Topul de pe lume. Mama, așa ceva. Rănitule, să rog pe Vandana, stomac. stai să văd, măi, ai făcut aceea. Hai. Ce... Gustă, nașe, gustă să vezi. Mamă, așa ceva nu o să mai pun. Au. Ardei așa dulce. Da, E dulce, nici acru, nici așa e potrivit. da, prieteni, uitați-vă ce a făcut Vandana de la Strihaia, pregătește numai bunătăți. Uitați-vă. Și faci, prieteni, Salată, dragi ia, prieteni. Vandana, ia arată. Toți banii de la Prieteni, târg îi o bă- știți pe doamna Elvira de la Strihaia pe cuscrea mea? E verișoara ei și place lui Vandana de la Strihaia mâncare multă să face fripturi cum Da. face doamna Elvira de la Strihaia. Da, păi vara ei. E verișoara ei și să nimer la mâncare toată ziua, le place să facă toată ziua la Așa e, mâncare. da, corect. Prieteni, eu am fost la piață, sunt cam obosită, dar Așa e obosită. Da. m-a Trebuie să invitat, le zici ceva la prieteni da, aici m-a de pe... invitat verișoara mea Vandana, uite că a făcut grătarul. La hotel mai Mamă, ce e aici în față, dragi prieteni. Au. Uitați-vă, dragi prieteni. S-a mai Guriță de pomenit porc. așa ceva ardei. Arată-le și tu așa. Cu varză, Potopul. topul de pe lume. Nu mai mult după. Topul de pe lume. Ale mult. Lată. Cezărie bea un pahar de vin, oameni buni. E obosit, oameni buni. A fost astăzi la piață, oameni buni. Gabi, tu ce faci, Gabi? Până acum am pregătit. Am pus tot pe masă. Salată, șurculiță, mititei, super ce avem aici. Și acum am pus pe masă și acum stau oamenii la masă să mănâncăm. Uitați-vă, dragi prieteni. Oamenii mei buni, uitați-vă. Toată ziua am muncit, oameni buni. Toată ziua am muncit, ia uite la ce am adus astăzi, oameni buni. Astăzi am lucrat